3 secunde. Atât durează să schimbi orice detaliu dintr-o poză fără să-i atingi textura sau lumina. Bun venit la Cafeaua de Digitalizare! Sunt Claudia, iar astăzi învățăm cum să controlăm inteligența artificială cu precizie chirurgicală. Rămâi până la sfârșit. Vom face un experiment vizual prin care oprim timpul în loc chiar în mijlocul acestei cafenele. Să trecem la treabă! Pentru a urmări tutorialul, accesați gemini.google.com și conectați-vă cu contul Google. Odată ajunși aici, veți vedea caseta principală de prompt, unde puteți adresa orice întrebare. Dăm click pe plus și selectăm Creează imagine. Încărcăm în chat imaginea pe care vrem să o modificăm sau scriem un prompt pentru a crea o imagine. Voi începe cu o imagine încărcată. Click pe imaginea încărcată. Așa că imaginea asta e super faină, însă mi-aș dori să adaug și ceva bun lângă cafea, fără să schimb ceașca sau fundalul. În mod normal, dacă regenerăm totul, riscul este să pierdem masa, lumina, tot. Dar priviți trucul. Aici găsim două instrumente între care vom comuta: selectare, mâzgălirea, pentru marcare, și text, pentru adăugare, instrucțiuni de modificare. Pe parcursul videoclipului vom comuta între cele două. Alegem instrumentul de selectare din Gemini și marcăm locul în care vrem să fie croisantul. Apoi alegem instrumentul text și scriem instrucțiunea simplă pentru AI. Adaugă un croissant proaspăt și rumenit. Salvez și trimit fără să mai adaug nimic la chat. Și super fain! Avem pe masă un croissant apetisant cu detalii uimitoare. Aici este tot secretul. Noul instrument de la Gemini păstrează intacte 3 lucruri esențiale. Textura lemnului, fibrele și zgârieturile mesei rămân identice. Iluminarea, lumina caldă continuă să cadă natural pe obiect. Stilul, fotografia își păstrează aspectul organic și nu arată ca un colaj tăiat cu foarfeca. Un scurt memento. Folosește imagini și fișiere din surse sigure sau create de tine. Respectul și siguranța online contează. Haideți să mai încercăm o schimbare. Să schimbăm ceașca cu una transparentă, să semene cu cea de la Cafeaua de Digitalizare. Dăm click pe imagine. Marcăm ceașca și scriem textul. Schimbă ceașca într-una din sticlă transparentă cu straturi vizibile de espresso, lapte și spumă. Salvăm și trimitem fără să mai adăugăm nimic în chat. Avem rapid rezultatul. S-a descurcat foarte bine. Acum să vedem cum se descurcă dacă vrem să facem mai multe schimbări în același timp. Dăm click pe imagine. Marcăm cu culoarea verde persoanele de la fereastră și scriem cu aceeași culoare. Verde elimină persoanele marcate. Schimbăm culoarea, magenta, și pointăm spre fereastră. Iar lângă fereastră scriem păstrând culoarea. Transformă cadrul din fereastră într-o zi ploioasă de toamnă, cu picături de apă pe geam. Salvez și trimit fără să mai adaug nimic la chat. Super! A făcut toate aceste modificări. Ce-ar fi să mă adaug în această ambianță îmbietoare? Deschid imaginea, marchez locul unde vreau să fiu, salvez. De data aceasta încarc în chat o imagine cu mine și adaug promptul. Pune persoana din imaginea a doua în locul marcat din prima imagine. Trimit. Și nu e rău deloc. Să-i lansăm o provocare de gestică și vedem cum se descurcă Gemini cu persoanele din imagini. Deschidem imaginea. Alegem albastru și marcăm persoana. Salvăm. Și scriem instrucțiunea pentru AI. Femeia marcată cu albastru să țină o ceașcă de cafea în mână și să se uite spre fereastră. Nu așteptăm mult și ne surprinde iar cu ce poate. Urmează cea mai mare provocare pentru Gemini. Mai multe culori pentru marcare, instrucțiuni pentru modificări trimise în chat, făcând referire la culori și atașând și imagini suplimentare. O modificare complexă. Deschidem imaginea. Marcăm textul de pe ceașcă cu magenta. Mâzgălim spuma cafelei cu albastru. Salvăm.
Încărcăm în chat logo-ul Cloud Academy și scriem promptul. În locul marcat cu magenta, schimbă textul de pe ceașcă cu textul Cafeaua de digitalizare. Schimbă forma spumei cafelei marcate cu albastru cu o formă care să imite logo-ul din a doua imagine încărcată. Trimitem! Cred că sunteți de acord că Gemini este campion. Nu dezamăgește nici de data asta. Iar pentru cei care au rămas până aici, am o surpriză. Pășim în zona de artă suprarealistă. Ne inspirăm astăzi din maestrul manipulării digitale, Igor Morski, un artist polonez senzațional care deconstruiește realitatea cotidiană. Priviți cum transformăm simpla noastră cafea într-o operă unde timpul stă în loc. E timpul pentru relaxare. Bun venit la o oază de liniște. Lasă grijile să se topească. Savurează momentul. O pauză doar pentru tine. O pauză doar pentru tine. Așa e. Că a trecut era Photoshop-ului. Am generat ambientul audio cu opțiunea Music Gemini, despre care o să vorbim la o altă cafea. Ce notă îi dai lui Gemini pentru ce poate? Aștept nota ta în comentarii. Dacă ți-a fost de folos cafeaua de astăzi, nu te sfii să apeși butonul de like pentru a mă încuraja. Și abonează-te la Cloud Academy ca să nu pierzi următoarele idei simple. Îți mulțumesc că ai fost alături de mine la cafeaua de digitalizare de astăzi. Până la cafeaua viitoare, îți doresc zile senine și cu bucurie. Mulțumim că ați urmărit Cafeaua de Digitalizare. Nu uitați să dați un like, să vă abonați la canalul Cloud Academy și să activați clopoțelul.